să iubești pe frații tăi și să nu te cerți cu ei. Of, că dacă te cerți cu frații, ajungi la mâna la alții, că străinul este hoț. Doamne, te vide la primul colț. Dar frățiorii de sânge, dar frățiorii de sânge, frate pentru frate plânge. Fericirea mi-o găsesc lângă frații mei, nu pot să mă liniștesc când mă cer cu ei. Am noroc că supărarea la noi nu rezistă.